dacă vă uitați la episodul ăsta, nu e partea a doua de când am rămas pe țiv. Nu, o să fac partea a doua mai târziu. Nu partea a doua. Ok, să începem să dăm. Vizuare plăcută. Nu pot să cred că am ajuns la concluzia că tu ești mai bun ca mine. Nu pot să cred. Vino în fața blocului să ne batem dacă vrei. Vino, că și așa eu fac fuzal. Eram cel mai dușmanul. Dacă vrei tu să ne batem, fă ce vrei. Hai, vino, că eu te aștept. Dacă vrei tu, vino acum în fața blocului. La ce număr stai? Hai, la numărul 19. Papa, vrei să ne batem? Hai. I-am închis, îți închid în nas. Dacă nu, eu nu mă mai fac cu tine. Să vezi că îți închid poarta nas. Papa. Crede ăsta că poate să el să vină. Lasă că închid eu poarta. Vreau și eu să-mi cumpăr audio ăla. Și nu mă lasă. Dar eu, pentru că n-am niciun bani să-mi iau, sărac. Am ajuns la concluzia că nu mai am niciun bani. Am rămas sărac. Am rămas doar cu casa asta. Ia să caut, să văd dacă mai am câțiva bani. Ia să văd. 1, 2, 3. Atâta 3 bani, nu mai am mai mulți. Câte 3 bănuți. Mă întreb ce pot să mai cumpăr. Măcar o mâncărică. Trebuie să mai primesc pensie. Acum mă duc să-mi iau ceva să mănânc. O să mănânc și să fac la foc bezele. Ia să văd, aici mai am bezele. Stai, nu aici. Așa. Ia să văd, găsesc bezele. Caut bezele. Am găsit. Gata, am găsit. Măcar să mai fac și un pic de bezele. Vecinul mai face ce... ce se întâmplă? Ia să merg. O să merg pe furiș. Poate mai pot să fur niște bani de la vecin. Ok. Aici era. Poate mai pot să fur puțin parte. Măcar bine că vecinul meu e bogat. Bombuța. Căcăluța. Bun. Alo. Unde e porta mea? Mâinile sus, omule. Dar eu n-am făcut nimica. Te-am văzut, ești arestat. Da, tu ești arestat. Așa. Stai pușcărie aici. E noapte. Polițistul a plecat. Asta e șansa mea ca să pot să plec. Nu, cred că a venit. Nu, l-am văzut. O să nu mă vadă. Uite-l pe polițist, nu cred că să... Gata. Pot să scap. Papa, pușcărie. Să nu mai văd pușcărie în viața mea. Evadez. What? Ce cauți aici, fată? N-ai trebuie să fie aici. Elif? Selectă.
Ulachi? Ce tot zice acolo, Elif? Să mă îmbrac? Ia zice să mă îmbrac. Păi ce să mă îmbrac, Elif? Da, în ce să mă îmbrac? Decât hainele mele, Elif. Așa că pleacă Elif de aici. Dacă vreți partea a doua, ziceți. Urmează partea a doua de la Nicolas e bețiv. Dar dacă vreți partea a doua de la când am fost în pușcărie prima dată, zicem.